Bună ziua și bine v-am găsit pentru această nouă întâlnire într-o emisiune intitulată Pour parler d'Europe, un program inițiat de către Institutul francez din România la Timișoara. Eu sunt Mihaela Dedoglu și mă bucur foarte mult și sunt foarte emoționată să o am astăzi alături de mine prin acest minunat Zoom pe producătoarea Ada Solomon. Ada Solomon este probabil una dintre femeile pe care le admir cel mai mult în lumea asta. Spune adevărul, draga Ada, îți mulțumesc foarte mult, bine ai venit și îți mulțumesc foarte mult pentru timpul pe care ni-l vei da astăzi, care știu că este foarte prețios pentru tine, pentru că muncești foarte mult. Fac ce pot, numai să pot să fac. Asta e. Mulțumesc foarte mult pentru cuvintele astea. Pe mine mă copleșesc vorbe de tipul ăsta, pentru că întotdeauna mă gândesc, atunci când aud cuvinte care sunt admirație și respect și așa, pentru mine asta, pe lângă plăcere, impune și o responsabilitate foarte mare față de oamenii ăștia care îmi spun asta și pe care îi cred foarte sincer, pentru că trebuie să fac față la gândurile lor și la imaginea pe care și-au construit-o despre mine. Te rog să mă crezi, pentru că sunt foarte sinceră când spun lucrul acesta și mândră că te cunosc. Ești una dintre cele mai puternice femei din cinematografia românească care are pe undeva, aș spune, marea șansă de a avea totuși un număr destul de mare de femei și lucrul acesta este îmbucurător. Vicepreședinta a Consiliului Academiei Europene de Film și președinte executiv al Asociației Femeilor din cinema, care este denumirea? Audiovizual. Denumirea este EVA Network și înseamnă European Women in Audiovisual Network. Draga Ada, ai adus anul acesta, ați adus tu cu echipa ta și cu Radu Jude și întreaga echipă a filmului Babardeală cu Bucluc sau Porno Balamuc, un urs de aur. Nu este singurul premiu pe care l-ați adus României. Nu știu dacă ai făcut o listă până acum de premii, dacă ai construit așa palmaresul. Sigur că știu, dar nu le-am socotit niciodată și nu cred că e greșit. Cred că ar fi rău să fac asta, să stau să cuantific ce e în urmă. Cred că e mult mai important să mă uit ce e în față. Sigur că e copleșitor și da, pe de altă parte, pentru mine premiul ăsta înseamnă foarte mult, pentru că înseamnă recunoașterea valorii lucrului pe care l-am făcut, dar pentru mine cel mai important în toată această aventură pe care a presupus-o facerea acestui film este faptul că, și aici, cum foarte bine spui, sunt extrem de recunoscătoare întregii echipe, tehnicienilor, artiștilor și, sigur, cu deosebirea lui Radu Jude, pentru că acest film a putut fi dus la capăt în timpul ăsta, oricum, un an de zile cât a durat finanțarea, filmarea și finalizarea acestui film. E o perioadă foarte scurtă pentru un film de lung metraj. Pentru anul 2020 este un record, sau cum să spun, o realizare și mai mare. Și nu numai că am făcut, ci că pare că am făcut și bine ce am făcut. În mod sigur ați făcut bine ce ați făcut împreună. Ai spus în mai multe interviuri în ultimele luni că probabil cinematografia românească este sectorul cultural care s-a descurcat cel mai bine în acest an dificil, în 2020, începutul lui 2021, că ați știut să vă mobilizați foarte repede și în ciuda condițiilor extrem de
dificile, ați reușit nu numai să mergeți mai departe, dar iată și să faceți performanță. Cam cum ai caracteriza acest an și mai ales care au fost resorturile care au făcut că voi ați reușit să mergeți mai departe? Păi resorturile vin din mai multe direcții. Oricum, lucru în cinematografie presupune lucru în echipă și solidaritatea e liantul. Mă rog, e un pleonasm să spui că solidaritatea e un liant, dar în fine, ea există din principiu, din esența lucrului într-o echipă de film. Și sigur că asta a ajutat foarte mult. Mai mult decât atât, pentru cineaști, orice producție, orice pus în operă al unui produs înseamnă o provocare. Provocările astea nu sunt niciodată la fel. O producție nu seamănă cu cealaltă și oricât de mult înveți de fiecare dată, la următorul ceva nou ca problemă și ca provocare apare. Și într-un fel noi am fost probabil cei mai pregătiți pentru neprevăzutul care ne-a luat pe sus pe toți. Ăsta a fost un avantaj al nostru. Și suntem obișnuiți să avem pregătite întotdeauna planul B, planul C, de cum ieșim și lucrurile să fie analizate înainte, care sunt soluțiile, dacă se întâmplă asta, încotro o luăm, dacă se întâmplă asta, încotro o luăm și cum facem să ajungem totuși la liman. Deci cam astea au fost lucrurile care ne-au ajutat foarte tare. La nivel personal, eu mai am un defect. Pare că în situațiile de criză eu nu pic, ci mă energizez cumva și cred că lucrul ăsta m-a ajutat și acum și în alte situații de criză, poate mai personale, poate mai puțin personale, dar în fine, pe care le-am parcurs în viață, dar observând lucrul ăsta, am constatat că și în această perioadă complicată și mai ales la începutul ei, cumva mi-a crescut adrenalina și am simțit că trebuie să fac, în orice caz să nu mă opresc, să fac ce-o face, numai să fac, că o fi bine, că o fi rău. Deci ar fi probabil această tenacitate una dintre principalele calități care te-a făcut să reușești în această industrie, care nu este o industrie ușoară. Aș vrea să revenim puțin asupra parcursului tău profesional și poate ne pui câteva dintre jaloanele care au însemnat pentru tine niște pași înainte. De unde ai plecat, ce te-a făcut să intri în cinematografie și care au fost, să zic așa, principalele etape? Și pun această întrebare pentru cei care visează să intre în această meserie și care poate își caută inspirația și caută, nu știu, secretele meseriei. Da, aici nu știu dacă pot să fiu foarte de folos, pentru că eu n-am visat să intru în cinematografie, cumva s-a întâmplat, cum spune o prietenă de-a mea, ca norocul. Sunt inginer de instalații, am terminat facultatea în 91, am lucrat imediat după Revoluție, adică de la începutul anului 90, în publicitate, ca agent de vânzări în cadrul Târgului Internațional București, într-o mică întreprindere foarte artizanal. De acolo am migrat pe urmă mai puternic în zona de publicitate și am lucrat într-o agenție de publicitate inițiată de Cornel Nistorescu în cadrul Trustului Express. A fost o școală extraordinară, eram cel mai tânăr, nu eram cea mai tânără, eram a doua cea mai tânără din companie. Mai exista cineva și mai tânăr decât mine. Am stat acolo
un an și ceva până când mi-am dat seama că presiunea din publicitate e ceva ce nu mi-e foarte bine, dar în timpul ăsta am construit o reală agenție de publicitate. Când am venit în companie erau 3 oameni, când am plecat din companie erau 30 de oameni. Și când am decis că plec de acolo, una dintre oferte a fost să intru ca asistent de producție, asistent de producător, ceva mai mult decât o secretară. Plecam din poziția de director general al acestei agenții de publicitate, însă m-a interesat mai puțin. Mi s-a părut că e foarte interesant să mă duc în zona de producție de film. Recunosc că înainte de a începe lucru în această companie care se cheamă Domino Film, pasiunea mea dintre arte a fost teatrul, iar teatrul rămâne de fapt pentru mine, teatrul și dansul contemporan și spectacolul pe care îl presupune dansul contemporan rămân cumva pasiunile mele sau plăcerile mele cele mai profunde. Și de acolo încolo însă am început să cresc în lumea cinemaului. Am avut și norocul unor întâlniri extraordinare, de la Nae Caranfil la Mircea Veroiu, de la Ovidiu Bose Paștina la Vivi Drăgan Vasile, și încă sunt prea multe nume ca să cumva să nu ne dreptățesc pe cineva. Dar probabil că numele pe care le-am spus deja sunt cele mai importante cumva pentru mine, alături de, evident, numele soțului meu care m-a introdus în tot universul cultural al lui și al familiei lui, care iarăși a însemnat extrem de mult pentru formarea mea. Regizorul Alexandru Solomon. Care sunt de fapt calitățile care te-au făcut să ajungi la aceste performanțe pe care le ai astăzi, chit că tu ești modestă și știi să îți pui toți colaboratorii pe același plan important, dar îmi imaginez că dincolo de această tenacitate pe care o ai și a-ți sufleca mânecile și a spune, indiferent cât de greu este, merg mai departe, mai sunt și alte mici lucruri care te caracterizează și care poate că le caracterizează și pe celelalte femei din cinematografie, mă gândesc. Asta nu știu să spun eu prea bine despre mine, pot să spun ce cred eu, dar nu știu dacă e și adevărat, cred că pot să spună alții mai bine despre mine ce e ceva-ul ăla. Cred că am primit o educație foarte bună acasă și că felul mamei de a se raporta la comunitatea în care lucrează, care a fost întotdeauna pentru ea a doua familie, m-a influențat foarte tare și ea voia să facă lucrurile cât mai bine, fiind un copil foarte sărac care a venit la 12 ani la București și a început să muncească de la 12 ani fără să termine nici măcar studii medii, mai precis școala primară și atât. Asta erau vremurile, familie monoparentală și așa mai departe, și pentru care familia a contat extrem de mult, sau mica comunitate în care îți petreci cea mai mare parte a timpului, că e familia de sânge sau e familia în care muncești. Și lucrul ăsta a contat pentru mine întotdeauna. Eu am, nu știu dacă e o calitate sau un defect, dar eu nu știu să trăiesc singură și nu pot să trăiesc singură, nu știu să fac lucruri singură. Și atunci cumva meseria asta, care mai degrabă m-a ales ea pe mine, n-am ales-o eu pe ea, nu am să-mi asum niciun fel de merit în asta.
mi s-a potrivit Mănușă. Pentru că funcționez în echipă, funcționez cu oamenii în jur, poate că știu într-adevăr și recunosc această generozitate sau interes de a descoperi ce e bun în oameni și de a exploata în consecință ce e mai bun în oameni. Mai departe, am fost un copil bun la școală și căruia i-a plăcut ce face sau a încercat întotdeauna să găsească plăcere în ce face. Adică dacă am fost premiantă și am fost într-adevăr aproape în tot parcursul meu școlar, am fost pentru că îmi făcea plăcere să știu și să mă pregătesc. Așa cum nu număr trofeele acum, nu mi-am numărat niciodată câți de 10 am luat sau câți mai mult de 10 decât colegii mei. De altfel, spre exemplu, liceul am terminat șefă de promoție la egalitate cu o colegă și bună prietena mea, care astăzi este un reputat medic pediatru la Spitalul Grigore Alexandrescu și care e o minune, e un om extraordinar, numai cu o capacitate intelectuală și cu un drag de lucrurile pe care le face, similar cu dragul meu de lucrurile pe care le fac, dar și un om la fel de plin de energie bună și care privește cu optimism. Asta cu optimismul, iarăși, nu știu dacă e o calitate sau e un defect, dar tind să fiu mai degrabă optimistă. Și cred că mai e ceva, deci pe lângă sentimentul ăsta de familie și felul în care am abordat producțiile mele ca pe niște copii și frații și surorile mele cu care lucrez și așa mai departe, sau atitudinea asta de mamă, de cloșcă, de cum vreți să o numiți, cred că mai e și un fel de, cum să zic, de încredere că se poate și că se poate atunci când faci lucrurile împreună. Și mai e încă ceva, dar ce voiam să spun, eu sunt o natură non-conflictuală. Zgomotul îmi face rău, orice fel de zgomot ar fi el, îl consider mizerie și asta îmi face rău fizic. Tonul ridicat îmi face rău fizic. Și în consecință nu mă cert. Fac tot ce pot să nu mă cert. Și lucrul ăsta cred că iarăși e important, să păstrezi întotdeauna posibilitatea dialogului și să eviți oricât de mare plăcere ți-ar face să monologhezi. Și oricât de mare încredere ai avea în vorbele pe care le spui. Da, aici cred că este o foarte, foarte mare calitate și aici o spun eu, care am marele defect de a avea un muștar care sare absolut imediat. Iată de ce mă inspir, ți-o spun sincer. Mi se pare absolut extraordinar că să pot avea ocazia să stau de vorbă cu tine și să-mi povestești în felul acesta despre tine. Aș vrea să încheiem însă cu Europa și să te întreb ce a schimbat pentru tine Europa, dacă a schimbat ceva pentru tine personal și profesional, deși cred că lucrurile sunt foarte îmbinate. Când lucrezi așa cum lucrezi tu într-un asemenea domeniu și cu atât de multă pasiune, cred că limita între personal și profesional nu prea există. Am să spun un lucru care poate că va părea bizar. Îmi iubesc foarte tare țara, o știu în cotloane și cu toate bijuteriile mici și care din păcate unele rămân ascunse sau poate din fericire că nu sunt invadate. Dar eu cred despre mine că sunt mai mult decât cetățean român, sunt două tipuri de cetățean. Cred că astăzi eu sunt cetățean european și mă identific mai tare ca fiind cetățean european și sunt cetățean bucureștean.
simt că aparțin orașului ăstuia, razei ăsteia de 2 kilometri în care mi-am petrecut mai bine de 50 de ani. Și cred că asta înseamnă, iar Europa înseamnă foarte mult pentru mine. Uniunea Europeană, vizibil sau mai puțin vizibil, prin toate trambulinele pe care ni le-a dat, prin toate ușile pe care ni le-a deschis, cred că a avut un rol major în ceea ce este astăzi cinematografia românească. Cine sunt eu astăzi, cu siguranță n-aș fi putut să fiu dacă aș fi rămas în spațiu închis sau deconectat, sau cel în care ar fi trebuit ca de fiecare dată când ies din țară să obțin o viză sau accesul la tot felul de instrumente de formare și de sprijin. Toate lucrurile astea, educația mea e o educație europeană, educația mea nu e o educație românească, deși școlile principale pe care le-am urmat sunt școli românești, dar și la școală am avut parte de profesori europeni, chiar dacă erau români 100%. Profesori cu o perspectivă extraordinară, cu o deschidere și care mi-au deschis la rândul meu universul. Și atunci cam asta înseamnă Europa pentru mine. Europa înseamnă o parte din mine, da. De unde, iată, și e atât de simplu să duci în Europa spiritul tău. Mulțumesc foarte mult, Oda Solomon, pentru întâlnirea de astăzi. Sunt foarte fericită că ai avut timp și că această întâlnire a avut loc. Ați urmărit Pour Parler d'Europe, o serie de interviuri cu artiști, scriitori, istorici, sociologi și diversi creatori din lumea culturală europeană, produsă de Institutul francez din România la Timișoara, cu sprijinul partenerilor săi, Acuel Everians și Elba. Eu sunt Mihaela Vedoglu și vă dau întâlnire săptămâna viitoare.